Întindeți covorul și îți voi citi sufletul, spune un vechi proverb turcmen care descrie importanța țesutului covoarelor pentru cultura unui popor. În istoria găgăuzilor, covoarele ocupă un loc special. Это ковер уже, наверное, больше 200 лет. Эту ковер ткали 2 сестры. Одна из них, она была художницей, и по ее рисункам они ткали вот этот ковер. Наши родители и бабушки тоже, они, чтобы ткать один ковер, смотря по размеру, нужно было изготовить 5-6 килограмм шерсти. Fiecare element țesut pe covor simboliza ocupația familiei. Crescătorii de animale îl ornamentau cu păsări sau bovine. Agricultorii împodobeau țesătura cu struguri, iar florile simbolizau dragostea. Имея большой опыт кочевой жизни, они, наверное, что-то еще и видели из других народов. Соприкасаясь с другой культурой, они что-то перенимали. Totuși, istoricii sunt de acord că anume în secolul al XVIII-lea, când a avut loc o mare migrație a găgăuzilor spre stepa Bugeac, au apărut primele covoare găgăuze. Fiecare familie găgăuză avea în casă un colț unde păstra zestrea și obiectele de preț. Tot aici, pe cel mai mare perete, era înșirat un covor ornamentat cu arborele genealogic. На этом дереве столько ветвей ткали, сколько детей в этом доме существует. И на конце каждой ветки тоже по бутону. Это как предположение счастливой, здоровой жизни у каждого члена семьи. Unele meșterițe țeseau pe covoare primele litere din numele și prenumele lor. Totuși, unul dintre simbolurile principale ale covorului găgăuz este trandafirul, care a venit în Găgăuzia și în general în cultura est-europeană din Turcia și a devenit emblema bogăției.